Heimer, psiholog, bună ziua, mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Doamna Valeria Arnăutu, cântăreață și mamă. Interpreta cântecului popular. Interpreta cântecului popular și mamă. Țin să subliniez, mai multe însă imediat la Star Magazine. Și domnul Răzvan Miron, președinte al Asociației Onoare a Detectivilor Particulari din România, vă spun bun venit și dumneavoastră la Star Magazine. Doamna Heimer, le încep cu dumneavoastră. Ați văzut aceste declarații oarecum contradictorii. Mama fetei susține că era o fire oarecum introvertită, că nu avea mulți prieteni, în schimb, fostele colege, actualele colege, susțin chiar contrariul. Să nu-și fi cunoscut mama îndeajuns de bine fiica? Da, sigur că da, se poate întâmpla. E normal ca la școală Iulia să-și facă prieteni, mai ales prin felul ei extraordinar de a fi. Pentru că Iulia este un copil cu totul și cu totul deosebit. Eu am acceptat să vin în emisiunile dumneavoastră tocmai pentru că îmi place mult Iulia. Pentru că privind-o, văzându-i doar poza, mi-am dat seama ce caracter are acest copil. Și am venit să o susțin și repet din nou că am făcut-o și sâmbătă, vreau să mă întâlnesc cu copilul acesta extraordinar. Mama a văzut prin prisma ei de mamă. Orice mamă își dorește copilul în primul rând să învețe, doar și doamna a fost mamă, presupun că și domnule, așa, da. Încă nu. Noi părinții vrem să avem copiii premianți, pentru că așa am fost noi educați. Iulia este premiantă, dar părinții n-au văzut dincolo de aceste note. N-au văzut sufletul ei extraordinar și dorința de a se manifesta. Pentru că fiecare avem un drum, fiecare avem o misiune, o cale de urmat. Părinții de multe ori nu înțeleg calea aceea a copiilor și vor să imprime. Nu, tu trebuie să faci așa, sau să fii medic, sau să fii inginer, sau să fii ce vrem noi să ne impunem, fără să vedem talentele celelalte ale copiilor. Copiii dinainte de a se naște, se știe foarte clar că el are un anume talent, se poate afla ce talente are copilul înainte de a se naște. Și noi ca părinți și ca societate ar trebui să fim atenți pe aceste daruri cu care vine copilul și să nu încercăm să imprimăm noi voința noastră. Iulia este un copil excepțional, eu am încredere în ea, știu că va face lucruri deosebite pentru ea și pentru cei din jurul ei, pentru că are misiune la nivel de social. E un copil de excepție, trebuie tratată ca atare, nu trebuie să îi se pună multe, nu trebuie să fie trasă la răspundere pentru ce a făcut. Ea, practic, a avut curajul să treacă dincolo de aceste probleme pe care le-a întâmpinat în familie. Iar nu trebuie să îi se pună întrebări. Da, pentru că e timorată, eu mă uitam pe pozele ei. Deci, de când m-au sunat colegele voastre, mă uitam la câteva ore pe poza ei, pentru că eu pe poză pot să văd stările sufletești ale cuiva. Și vedeam prin ce stări trece și mă uitam chiar dimineață pe stările sufletești în momentul în care a fost făcută poza sau în momentul... Nu în momentul în care s-a făcut. Se vede ce se întâmplă acum. Deci pe orice poză se poate vedea, chiar dacă are 20 de ani, se vede ce se întâmplă acum cu persoana respectivă. Deci eu, practic, pe Iulia am iubit-o și protejat-o, pot să spun așa, cu tot sufletul meu. De când mi s-a spus din oră în oră, aproape din oră în oră, afară de noapte, am uitat pe poza ei să văd ce se întâmplă. Și acum e tristă. Acum din dimineață m-am uitat, e tristă, e abătută. Psihologii vorbind, ea a trebuit lăsată o perioadă în pace. O zi, 2, 3, o săptămână, practic nici la școală nu ar trebui să meargă câteva zile, ar trebui să se pună ea la punct, ea cu ea însăși, să accepte, să aibă forța de a trece mai departe. După aceea, cei din jurul ei să vorbească cu ea și să-i scoată în evidență părțile ei pozitive și în momentul în care ea s-a echilibrat cu totul, să se stea de vorbă cu ea și să se vadă de ce așa, de ce nu altfel. Pentru că acest copil are nevoie de înțelegere, e un copil extraordinar, trebuie să se comunice cu ea. Mama poate a fost educată altfel. Noi, mamele, am fost educate într-un altfel de energie, altfel de bareme. Suntem mult mai rigide decât sunt copiii de acum. Copiii de acum, copiii care s-au născut de 15 ani, 20 de ani, sunt cu totul altfel decât am fost noi copii. Am să revin la dumneavoastră și la ceea ce simte Iulia în aceste momente și motivele pentru care spuneați că ea ar fi tristă. Domnule Miron, e un caz de copil care nu este înțeles de părinți și pleacă din acest
cel mai probabil. Pe parcursul carierei mele am avut cazuri asemănătoare, însă niciodată cu o fată care se făcă la o mănăstire. Însă, fete de vârsta ei, care se plece de acasă, cred că am avut, nu știu, poate 10 de cazuri. Însă de povestea de obicei era, nu știu, ori cu niște prieteni cunoscuți pe rețea de socializare sau chestii de genul acesta, excursii la munte și așa mai departe. Dar mă miră foarte, foarte mult această, nu știu cum să zic, da, acțiune, nu, acțiunea autorităților, în forță, foarte. Dar nici 48 de ore. Zilele trecute un lucru extrem de interesant, care mi-a rămas întipărit în minte, va fi găsită duminică. Așa și fost. Da, am spus că va fi găsită, cum să spun, maxim 2-3 zile, pentru că simplu fapt că autoritățile au făcut acea celulă de criză sau punct de comandă, cum s-a numit, mi-a spus că ei deja au informații care vor să ducă la găsirea ei. Cred că... O premieră în țara noastră. O premieră, celula de criză. Celula de criză, acel punct de comandă exact. La Poliția Capitalei, constituit din mai mulți specialiști, s-au mișcat foarte bine autoritățile. Bravo lor, dar de ce acum și mai este un exercițiu foarte bun și tocmai asta vreau să spun. Ar trebui făcut pentru orice copil dispărut, nu doar pentru Iulia. Practic, presa le-a dat o minge la fileu și ei au profitat din plin de această situație. Sunt, bine, în cazul de față nu vorbesc despre un copil, vorbesc de un tânăr de 22 de ani, dispărut de 2 luni de zile. N-am auzit pentru el să facă niciun fel de celulă de criză sau punct de comandament și așa mai departe. De ce? Pentru că este un caz foarte, foarte greu. Polițiștii practic nu au niciun indiciu. Dați-ne câteva mici detalii. Este vorba poate putem ajuta și noi. Este vorba de Iosif Emanuel Flasca, care a dispărut pe 9 decembrie, în zona, mă rog, nu putem decât să bănuim că e vorba de zona Bulevardul Basarabia, Stadionul Național. Am și o poză cu el, dacă puteți vedea. Este dat în urmărire generală. Și ar fi excepțional dacă autoritățile s-ar mișca la fel și în cazul de așadar un apel. Dacă cineva l-a văzut, dacă cineva știe ceva despre el, aceeași procedură, cea mai apropiată secție de poliție, 112 și, bineînțeles, vă stă la dispoziție și contul nostru de Facebook, unde puteți să ne dați amănunte dacă aveți. Doamna Valeria Arnautu, sunteți mamă, ați trecut printr-o situație oarecum similară. Nu chiar similară, da. Eu aș veni în completarea celor spuse de doamna psiholog. Cred că noi părinții, în alergarea aceasta cotidiană pentru ziua de mâine, da, pentru că toți avem profesii, mai mult sau mai puțin solicitante, acordăm mult prea puțin timp copiilor noștri. Și de aici nu ne cunoaștem sufletul. Din dorința de a le oferi, lucruri materiale, pierdem esențial. Ne îndepărtăm de copiii noștri și pierdem trăirile lor, pierdem visele lor, dacă vreți, pierdem cele mai tainice dorințe ale sufletului și cred că de aici se produce distanțarea, practic, de copii. Nu le știm visele. Exact. Și de aici toate celelalte probleme, pentru că toți adolescenții trec mai devreme sau mai târziu prin crize de personalitate și noi am trecut la rândul nostru. Dar important e cum le sunt părinții alături. Cum le sunt alături și cum îi ajută părinții, prietenii, școala, toți cei apropiați să depășească aceste crize. Domnule Miron, unul dintre cele mai mari semne de întrebare care se ridică în acest caz e cum a putut o fată minoră în vârstă de 15 ani să străbată în 4 zile jumătate de țară, poza ei să fie aproape toate posturile de televiziune, un caz extrem de mediatizat, așa cum spuneați și dumneavoastră, și nimeni nu se sesizeze, ba mai mult, călugării de la mănăstire unde a dormit Iulia într-una dintre nopți, nu ar fi spus poliției că fata era ei. Există o declarație cum că părintele stareț ar fi spus inițial că nu, iar atunci a schimbat declarația și spune, îmi pare rău că am mințit. Cel mai probabil Iulia le-a spus o poveste foarte dramatică celor de la mănăstire. Aceștia au crezut-o și practic au crezut că o protejează, cel mai probabil. Pentru că am adus vorba de mănăstirile la care a poposit Iulia cele 4 zile care a fost dispărută de acasă,
Conform ziarului Adevărul, Iulia Ionescu a fost adăpostită la mănăstirea Sihăstria Rarăului din Câmpul Nou Moldovenesc, din județul Suceava. Este o mănăstire ortodoxă de călugări, situată în vârf de munte, la cota 1000. La ora actuală, mănăstirea domină ca o bijuterie rară Poiana Sihăstriei. Așezământul mai cuprinde 26 de chilii, iar pentru credincioșii care fac pelerinaje, în special duminicile și sărbătorile de peste an, există și posibilități de cazare. Ați urmărit așadar, doamnelor și domnilor, imagini cu mănăstirea unde a dormit, unde a poposit Iulia o noapte. Un alt semn de întrebare, care cel puțin mi-l ridic eu și cu siguranță și telespectatorii noștri, cum poate o tânără, o fată minoră, să doarmă peste noapte la o mănăstire de călugări? Da, dar nu erau numai bărbați. Practic erau și femei. Deci eu când m-am concentrat pe ea, am văzut femei. Deci am văzut două femei cu capul acoperit, cu batiturile acelea mari. Eu le-am văzut gri, legate așa. Deci erau și femei. La o mănăstire de călugări nu sunt numai bărbați. Sunt și femei care fac curățenie, care fac mâncare, care îngrijesc acolo. Nu există nicio mănăstire de călugări fără femei. Așa cum nu sunt mănăstiri de femei fără bărbați. Care vin, mai ajută, mai fac un alta. Nu pot să fie numai și numai femei sau numai și numai femei. Cel mai bine cred că ne poate răspunde la această întrebare domnul Eugen Tănăsescu. Părinte, dacă ne auziți, dacă sunteți în legătură directă cu noi. În primul rând, cum și de ce credeți că a ascuns poliției starețul de la mănăstire faptul că Iulia a posit la ei o noapte? Ar fi declarat inițial că nu, că fata nu e la ei, iar apoi a spus, îmi pare rău că am mințit poliția. Nu știu să vă zic, mi-a întrebat ce a fost în capul dânsului, nu sunt închicitor de gânduri ca să știu eu de ce inițial i-a păcălit pe polițiști. Nu e un gest, sigur, poate părea un gest urât. Nu e un gest frumos. Părintele am văzut și eu pe adevărul. Chiar și-a cerut scuze, a recunoscut că a greșit. Rămâne de văzut ce se va întâmpla mai încolo cu dânsul. Dar este important că a realizat, a fost conștientizat că de fapt Iulia este într-o situație deosebită, motiv pentru care a și luat măsura de a o pune la mașină și apoi la tren și a utilizat asta. Ceea ce consider că într-un fel este partea plină a paharului. Sigur, mulți se vor grăbi să acuze partea goală a paharului și văd zilele astea că recrudescența față de religie în general și față de biserică în mod special a crescut brusc, ca și cum noi am fi fost de vină. De fapt, problema este exact invers, că nu din cauza religiei, să zicem, oficiale, Iulia a plecat la mănăstire, ci tocmai din cauza faptului că ea prinsese niște idei pe care duhovnicul se tot chinuia să le scoată. Am stat personal de vorbă cu Părintele Mihail Alesa, prinsese niște idei de pe site-uri nu tocmai ortodoxe, sau site-uri, să le numim, extremiste din punct de vedere ortodox, avea gânduri legate de Apocalips și așa mai departe. Știți bine toată istoria cazului Noului Ion. Și atunci ar fi o greșeală să credem că religia e de vină. Nu. Extremismul religios este de vină și mă bucur că, într-un fel, s-a reușit rezolvarea situației fără prea mari pagube, să zicem, fizice și sufletești. Asta nu știu, rămâne de văzut, pentru că Părintele mi-a mărturisit că timp de 3 ani a tot discutat, fata a plecat lămurită pe o anumită problemă de la dânsul, revenea cu aceeași problemă. Cineva o înțelegea, cineva îi alimenta aceste gânduri neortodoxe până la urmă, care nu au legătură cu religia din punct de vedere teologic, religia adevărată. Erau niște gânduri extremiste. Dar a spus, am auzit-o vorbă și ceretai. Da, vreau să vă întreb ce alte lucruri v-a spus Părintele Visarion Alexa, duhovnicul Iuliei. Cu siguranță a vorbit cu părinții despre ceea ce spunea și despre ceea ce dorea Iulia să facă, așa și mărturisit. Da, s-a speculat și acest aspect de ce nu ar fi spus părinților. Părintele Alexa a spus de prima dată, de acum 3 ani, a spus mama și bunica le așteptat de aceste gânduri, pentru că Iulia ajunsese la Părintele Alexa tocmai pentru acele gânduri. Și Părintele încerca să
semne, eu știu, deviante sau comportament deviant sau, Doamne ferește, o situație patologică. Nu, fata este bine, motiv pentru care și mama și bunica și la un dat chiar și părintele, după sute de mail-uri de discuții, a crezut că, mă rog, este doar un gând al ei pe care îl tot reia și după ce acum 3 ani s-a dejucat o primă tentativă și lucrurile se mai liniștite de oarecum, nimeni n-a crezut că la un moment dat, după un mail, fata chiar își va pune în aplicare planul de a vedea cum e viața monahală. Ea a fost de la început așa că de acest gând, numai că modalitatea prin care și-a ales să studieze acest lucru a fost foarte greșită. Nu te duci singur la măsire și niciun caz. La vârsta aceasta, eu aș avea câteva întrebări de jurnalist. Dacă a fost singură, dacă a însoțit-o cineva până la gara din Suceava, cine a luat-o de la gara din Suceava și a dus-o la măsire, am înțeles că a trecut și pe la Zapia. Eu nu cred că o copilă de 15 ani, sau poate fi posibil, nu stau eu cu piața sau nu fac aici judecăți. Dar nu cred că o copilă de 15 ani are chiar forța necesară să facă singură un pelerinaj de weekend. Haideți să numim așa, că nu a trecut pe la o măsire, a dus după aia în Suceava, a ajuns la Siveția Robi și acolo a fost pusă la tren și instalată acasă. Adică a fost singură, a mai fost cineva cu ea, a așteptat pe cineva la gara, a știut singură unde e mănăstirea. Părintele duhovnic nu știa de mănăstirea la care vrea să ajungă, știa numai că este preocupată de viața monahală, dar niciodată nu i-a spus că ar vrea să ducă la o oarecare mănăstire, dovadă că această ieșire a Iuliei a fost din spate la 2 mănăstiri și încă nu știm dacă a mai fost și pe la altele. Părinte, vă rog să rămâneți alături de noi, părinte. Alături de mine este, așa cum am spus și în prezentare, și un detectiv care poate, ne poate răspunde oarecum la aceste întrebări. Credeți, așa cum a spus și părintele Tănăsescu, că Iulia s-ar fi descurcat singură să ajungă la mănăstirile din Suceava, unde probabil nu a mai fost niciodată? Da. Și spun asta pentru că Iulia avea acces la calculator ca toate tinerile de vârstă ei. E foarte ușor să intri pe Google Maps sau, eu știu, alt program care conține hărți pentru a te descurca. Traseul e relativ ușor. Dacă ar fi fost însoțită de cineva, sigur s-ar fi văzut pe camerele de supraveghere cel puțin de la gare, dacă nu din alte locuri. Este posibil să fi fost însoțită de cineva, dar dacă este cazul, autoritățile știu deja asta. Cu siguranță vom afla și noi pe măsură ce ancheta va avansa sau exact. Poate doar la finalul anchetei. Doamna Haimel, a fost sau nu singură? Îmi dau seama de eu puneam întrebarea dacă cineva îți vine un copil în casă și își cere ajutor, ce faci? Îl dai afară, stai un pic, e poliția. Întâi o zi, o noapte, vezi ce se întâmplă și după aceea acționezi. Stai chiar atât de mult, chiar o zi, sau sunt suficiente câteva ore și mai ales, repet, era un caz extrem de mediatizat? Ar fi Poate putut că oricine acei călugări nici nu s-au uitat la televizor. Eu vă spun sincer, eu habar n-aveam pentru că eu nici n-am deschis televizorul câteva zile. Poate nici eu nu știa. Era un copil care a venit să-i ceară ajutorul și el a vrut să vadă probabil cu ce poate să o ajute. Precis, eu așa gândesc că ar fi urmat alți pași mai încolo, dar n-a avut când să-i mai facă. Părinte, mai am 2 întrebări către dumneavoastră. Vreau să ne explicați, în primul rând, cum se procedează, dacă puteți să ne spuneți, când un copil, un minor, vine la mănăstire neînsoțită de părinți și dorește să rămână acolo, să-și petreacă zilele în calitate de călugăr. Bineînțeles, nu devine din prima călugăriță. Asta este o problemă, pentru că părintele Alexa mi-a mărturisit că fata nu pare deloc de 15 ani. Ea pare mult mai matură. Arată undeva la 18-19 ani, spunea părintele, și atunci e foarte greu să-ți dai seama că e minoră. Nu știm dacă era prima dată când ajungea la mănăstire, la Siveția Robi, sau a mai fost înainte. Pentru că una este când te trezești din prima cu cineva la poartă și alta este când e deja cunoscut. Și știi, presupui cel puțin motivul pentru care vine. Deci este foarte greu de aici trebuie să răspundă părintele sale de acolo la aceste întrebări delicate. Evident că atunci când la mănăstire nu ți se cere din start buletinul. Se pune în practică aici mănăstirea fiind un loc prin excelență de trăire creștină, se pune în practică societatea creștină. De aceea Siveția Robi are și locul de
cazare. Am auzit înainte despre faptul că ce căuta o fată la o mănăstire de călugării. Ea nu s-a dus să se odihnească în studiile călugărilor. A fost probabil în pelerinare, a fost să vadă cum este, probabil că a fost cazată, mai mult ca sigur că a fost cazată la una din acele camere de cazare, dar este foarte important dacă a însoțit-o cineva la mănăstire, ca și cum ar veni împreună cu cineva și ar avea deja o tutelă asupra ei, sau a venit timp în fața mănăstirii. Sunt foarte multe aspecte. Părinte, vă mulțumim foarte mult, Părinte, pentru precizările dumneavoastră, la fel ca și dumneavoastră, și noi sperăm să primim răspunsurile, să găsim răspunsurile la aceste întrebări și pe măsură ce se va derula ancheta, vom afla dacă sau nu a fost Iulia singură la mănăstiri și cum s-a descurcat. Noi continuăm discuția, rămâneți alături de noi, revenim după o foarte, foarte scurtă pauză de